Bună seara, este ora 8 și în fiecare sâmbătă la această oră vă dăm întâlnire cu oameni deosebiți. Să facem cunoștință cu eroul întâlnirii noastre de astăzi. Este președintele Asociației Producătorilor și Exportatorilor de Fructe Moldova Fruct, ex-ministru al Agriculturii, domnul Vitalie Gorincioi. Vitalie Gorincioi s-a născut în satul Pârlița, raionul Ungheni. După ce a absolvit Universitatea Agrară din Chișinău, a revenit la Baștenă. A ocupat diverse funcții. În anul 1986 a fost ales președinte al Gospodăriei Agricole Locale din sat, iar în anul 1989 devine deputat al Parlamentului din Uniunea Sovietică. Este numit în funcția de ministru al Agriculturii și Industriei Alimentare în anul 1992. Iar în 1994 a fost ales deputat în Parlamentul Republicii Moldova. De 2 ani încoace este președinte al Asociației Producătorilor și Exportatorilor de Fructe Moldova Fruct. Bună ziua, domnule Gorincioi, și vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră și ați găsit timp ca să veniți în această zi, să fiți alături de noi. Sunt sigură că invitații vor afla lucruri deosebite despre dumneavoastră. Bună ziua! Haideți să-mi spuneți ce v-a făcut să legați soarta de domeniul agriculturii. A fost o dorință a dumneavoastră sau a părinților? Vai de mine! Deci, mi se pare că nici nu nu mi-am imaginat cândva că nu o să lucrez în agricultură. Pentru că m-am născut la țară, mama, Dumnezeu să o odihnească, mi-a dat cei 7 ani și de acasă și mai departe nu prea a avut timp pentru că muncea foarte greu. Deci muncea în agricultură și nu prea îmi dădea sfaturi unde să muncesc. Doar îmi spunea că în localitatea natală ar trebui să muncești. De aceea era o dilemă să aleg ramura agronomiei sau zootehniei. Deci în ramura de zootehnie muncea mama. Și văzând cât de greu muncea, de fapt, dacă aș povesti tocmai aș avea timp să povestesc cum am ajuns să fiu agronom, deci întâmplarea. Veneam de la școală și la o ferărie, deci potcoveau caii, deci căruțașul agronomului și căruțașul zootehnicianului. Eu trebuia să absolveam școala medie din localitate, din Pârlița Ungheni, și nu prea mulți eram, deci din băieții care erau de vârsta mea din sat, care absolveau pe vremea aceea în 70, adică 10 clasă, cum îi ziceam noi atunci, școala medie. Și m-au întrebat oamenii, unde te duci să înveți? Am zis că doresc să învăț de zootehnic. La care ăsta care era partenerul zootehnicianului șef din gospodărie a spus, nu la zootehnie, este foarte grea profesie. Deci du-te la agronomie, pentru că agronomul mai are câteva pricini când nu reușește să realizeze ceva. Ori natura, ori Dumnezeu, ori a plouat prea mult, ori a plouat puțin, ori a înghețat, dar zootechnicianul duce răspundere în fața conducerii gospodăriei întotdeauna despre rezultate și nu prea are cu ce să apăra. Într-o glumă spunând, deci cam asta mi-a fost hotărător ca să aleg profesia de agronom și nu-mi pare rău. V-ați realizat totuși visul? Sunteți împlinit de ceea ce ați ales? Da, sunt împlinit pentru că ce poate să dorească o persoană de vârsta mea? Am lucrat în această ramură peste 40 de ani. Deci am început lucrul de la brigadier sau șef de fermă, cum se zice astăzi, și am lucrat în toate
posturile care sunt în această ramură, nefiind, cred că, împins de nimeni, doar de soartă, doar de rezultatele care le-am avut. Pentru că așa se spunea cândva că, uite, are o mână păroasă și îl salvează la timp, îl promovează. Pe vremurile când am început lucru, deci doar rezultatele puteau să-ți joace festa. Pentru că eu am venit, am lucrat într-un colectiv mai mic, pe urmă într-un colectiv mai mare, până când am ajuns conducătorul unei gospodării dintre cele mai mari din raionul Ungheni. Nu-mi dădeam seama atunci că la vârsta mea de ceva mai mult de 30 de ani, deci era vorba de a asigura bunăstarea la peste 1000 de familii din gospodărie. Pentru că, așa zic moldovenii, iată, de succesele, adică dacă sunt ceva succese, bineînțeles că se datorează conducătorului. Dacă sunt insuccese sau nevoi, bineînțeles că începem a da vina pe subaltern, deci nu am avut niciodată așa obicei. Eu dintotdeauna mi se pare că m-am bizuit, m-am bazat pe cei din jur, pe colectiv. Cunoaștem că ați fost ministru al Agriculturii a Republicii Moldova. Ați încercat să introduceți mai multe proiecte, v-a reușit? Și dumneavoastră spuneți că și prietenul meu, domnul Bulgari, eu zic că am lucrat în calitate de ministru de el, deci că ai fost ministru, pentru că, mă rog, dar dacă la modul cel mai serios, nouă ne-a fost soarta să muncim atunci când mergeam pe un drum necunoscut. Eu vorbesc de reformele în ramura agriculturii. Deci noi am învățat în școală, în universitate, am învățat procedeile cum să dezvolți socialismul în țara noastră. Dar iată, să trecem la proprietate privată, să dezvoltăm, așa cum îi zic astăzi popular, în capitalism, nu prea am avut experiență. De aceea, eu am fost numit în funcție de ministru al agriculturii în 1992, pe când încă nu se potolise conflictul de pe Nistru. A fost un an secetos, un an greu pentru agricultură, ca de fapt și mulți alți ani. Deci, din start, ni s-a pus sarcina să reformăm această ramură. Ce înseamnă reformele în agricultură? Cred că mulți dintre locuitorii Republicii Moldova le-au văzut cu ochii lor. Deci, pentru că pe vremea aceea, în agricultură erau ocupați la 60% din populația aptă de muncă din Republica Moldova. Și având independența, suverenitatea în țara noastră, trebuia să ne căutăm de nevoile noastre. Ce n-ați reușit să executați în acest timp? Deci multe nu le-am reușit și recunosc că nu le-am reușit pentru că era inerția, deci de gândire, poate mai mult decât inerția de a face în mintea specialiștilor, cum așa, cum să distrugem gospodăriile colective, cum să nimicim complexele mari de producerea laptelui, de producerea cărnii și așa mai departe. Deci, de fapt, noi nu le-am nimicit noi. Ele s-au autodistrus pentru că nu erau fondate pe temelie durabilă. Deci, aceleași gospodării agricole care parcă era tot a nostru și a nimănui, s-a dovedit a fi falimentare. Deci, îmi pare rău că n-am izbutit. De fapt, socot că am izbutit ceea ce ne-a permis timpul și mintea de pe vremuri. Dar cred că ceea ce am făcut, ceea ce am realizat cu o viteză foarte mică.
Trebuie să înțelegem că țăranii, agricultorii Republicii Moldova, dar și nu numai a Republicii Moldova, sunt destul de conservativi. Au o gândire conservativă. Și vă spun de ce. Pe parcursul a multor ani, din 70 până în 90, noi am fost poligonul de experimente, diferite forme de organizare a muncii în gospodăria sătească. Ba făceam deci niște asolamente mari de zeci de mii de hectare, ba deci niște asociații care nu au dat efect, ba niște complexe mari care le adunam cu forța, deci nu veneau de jos. Și agricultorii noștri cu mare teamă se uitau întotdeauna când le anunțam niște reforme deci noi. Pentru că așa e firea țăranului. Mai bine să se gândească un pic, mai bine să vadă ce au făcut vecinii și mai apoi să proceadă la reforme adevărate. De aceea foarte greu ne-a fost, în primul rând, să soluționăm peste 800 de litigii între comuni, între localități, litigii funciare. Ne-a fost foarte greu să împroprietărim de facto, pentru că de iure s-a primit codul funciar și parcă s-au împroprietărit țăranii care aveau dreptul la pământ, au fost împroprietăți cu pământ. Dar de facto acest lucru, acest procedeu a durat foarte mult și foarte nevoios, pentru că necesita inclusiv și resurse financiare. Și iată, după ce am împroprietărit țăranii, după ce s-a declarat pământul marfă, numai atunci cred eu că țăranii s-au pomenit a fi stăpâni adevărat ai acestui pământ. A parcelei acestea nu mari, pentru că în Republica Moldova media e cam 1,5 hectare de teren agricol care aparține unui proprietar, dar el a fost împroprietat și primit în natură, primit certificatul, deci pus în cadastru funciar, cei ce mulți vecini de-ai noștri până în prezent n-au reușit să facă. Chiar mi-a fost mare mirarea când m-am întâlnit cu o asociație de producători din țara vecină din România și ne-au spus că la ei doar în unele județe au fost în proprietărirea propriu-zisă a țăranilor. De aceea zic că acest lucru s-a făcut, dar cu părere de rău foarte, foarte anevoios, foarte lent. Și în această perioadă, cu părere de rău, au fost distruse deci baza tehnico-materială a multor gospodării. Sunteți o persoană care singur luați decizii sau puteți fi ușor influențat? Vai de mine, nu știu dacă pot fi influențat, pentru că am zis că tot ce am izbutit să realizez în viață, am realizat din propria conștiință. Eu niciodată nu m-am luptat pentru niște avansări în posturi. Niciodată. Dacă va fi cineva din colegii mei cu care am muncit și ar putea spune că eu am vrut sau tindeam spre ce să ajung undeva la o postură înaltă, cred că nu o să găsiți pe cineva, deoarece, din contra, eu întotdeauna îmi părea că să stau acolo unde lucrez, unde m-am învățat, unde deci primit în colectivul respectiv. Eu cu mare plăcere mă duc astăzi în satul natal, deci la diferite deci măsuri care se petrec în localitate. Iată, chiar și săptămâna trecută am fost la o întâlnire cu oameni în etate, pentru că au fost 25 de ani de la declararea de către ONU a sărbătorii oamenilor în etate. Deci și m-am întâlnit cu colegii, cu cei care astăzi conduc în această localitate și mă întâlnesc cu mare plăcere. Cred că și nu am de ce mă ascunde. Ne mai întâlnim cu colegii care am lucrat în guvern cândva și ne întâlnim cu mare plăcere, pentru că noi am avut o înțelegere și o prietenie bună în acel guvern. Noi, grație, cred că conducătorului de pe atunci, domnul Sanghele, care avea o atârnare extraordinară față de
ramura, deci agriculturii, pentru că este și el agricultor. Noi nu ne-i rușine astăzi să ne întâlnim cu ex-ministrul de finanțe, cu ex-ministrul economiei, cu cel la privatizări și așa mai departe, pentru că noi am avut o conlucrare extraordinar de bună. Cu părere de bine, că atunci nu era așa de accentuat deci rolul poate partidelor care erau la guvernare. Sunteți totuși omul echipei. Asta ar fi unul din indicii care vă oferă prosperitate companiei care o conduceți? Da, eu sunt din 2000 într-o echipă nu prea mare, într-o companie cu 100% capital străin care se ocupă cu agricultura, deci cu producerea semințelor, distribuirea și așa mai departe, și suntem în această componență de la fondarea echipei. Deci asta vorbește de aceea că noi nu căutăm, deci, nod în papără, noi căutăm să soluționăm probleme, pentru că sunt probleme în fiecare colectiv, dar da, eu mă socot și întotdeauna am fost convins că numai în echipă se poate realiza ceva. Cum ați menționat mai sus, dumneavoastră sunteți președintele Asociației Moldova Fruct. Anul acesta a fost un an mai reușit decât 2014 în urma embargoului de fructe? Noi nu putem spune că este un an mai reușit. Este un an puțin mai liniștit din punct de vedere deci, a posibilităților de realizare a producției, care ați numit-o producția de fructe. El nu este un an mai reușit, deoarece producția de fructe va fi un pic mai scăzută ca anul trecut. Pricina o cunoașteți, a fost o secetă care, eu am zis că sunt vreo 40 de ani în agricultură, n-a fost așa an cu așa secetă. Din primăvară, în unele localități, din luna aprilie, n-a mai fost niciun strop de precipitații. Deci, bineînțeles că s-au descurcat mai bine cei care au irigare, mai ales în ramura de producere a fructelor. Sunt președintele asociației de vreo 2 ani. Deci este o organizație obștească, o ONG, deci care are ca scop, de fapt, strict politica în ramură. Pe noi, de multe ori, încearcă să ne atragă în diferite discuții deci, politice, dar noi ne-am pus ca scop și în statutul nostru este scris negru pe alb că ne ocupăm doar cu politica în ramură. De aceea, dacă începem a discuta despre această ramură, avem discuții, cred că, multe, dar cred că lăsăm loc pentru deci, alte discuții și cu colegi de-ai noștri, pentru că noi avem cu ce ne mândri. Noi avem producție care astăzi poate fi pusă pe teșghea ori în Uniunea Europeană, ori în piața din Est, ori în piața din Golf Persic, în Dubai, în Egipt și așa mai departe. Avem pentru fiecare consumator. Dar avem foarte mult de lucrat în această ramură. Dacă o să fiți disponibili să pătrundeți mai adânc în secretele ramurii producerii fructelor, ba și în alte ramuri a complexului agroindustrial, o să vedeți cât de interesante lucruri se fac în Republica Moldova. Am zis de pe o tribună chiar alaltă ieri că, cu părere de rău, mass media din Republica Moldova acordă o atenție foarte, foarte mică acestei ramuri. Noi avem cu cine mândri. Au cu ce să mândri copiii oamenilor de afaceri în ramura agriculturii, au cu ce să mândri părinții de succesele copiilor și dumneavoastră o să vă convingeți că sunt investiții care nici nu ne-am așteptat. Sunt oameni de afaceri care au câștigat banii cu totul în alte ramuri ale economiei naționale și peste hotarele Republicii Moldova și au venit, au investit și avem niște gospodării model care cred că pot să ne invidieze și cei care deja
deci au progrese în această ramură de 20-30 de ani, cum ar fi Italia, Olanda, Polonia, Germania, Franța și alte țări. Bine că ați pornit această temă. Cunoaștem că ați fost la multe expoziții internaționale. Cum sunt apreciate acolo fructele moldovenești? Nu de mult am brevetat, deci, Moldova Gust Deosebit al Asociației Moldova Fruct și asta vorbește despre foarte mult. Noi ne ducem cu acest brevet oriunde și le dăm să guste din fructele noastre și toți spun că această brevetare este deopotrivă la producția din Republica Moldova. Noi, da, până ce nu putem ține concurență la deci, prețurile de cost ale țărilor care, din Uniunea Europeană care au primit subvenții, adică ajutor financiar în proporții destul de mare pentru investiții în infrastructură, mai ales a acestei ramuri. Dar dacă vorbim despre gustul deosebit al fructelor noastre, eu cred că cine a gustat din merele sau din cereșele sau din căpșunile sau din pomușoarele crescute pe pământurile din Republica Moldova, cu pământul fertil, cu clima noastră deosebită, cred că nu le uită niciodată. Cunoaștem că merele sunt cartea noastră de vizită a Republicii Moldova, dar totuși care este perspectiva ramurii noastre pe viitor? Deci vă zic, nu ne trebuiește 150.000 de hectare de plantații de livadă. Noi nu avem nevoie de 120.000 de hectare de mere pentru a produce acele 350 și 400.000 de tone de fructe, de mere. Deci e de ajuns să sădim, cred că, vreo 15-20.000 de hectare de plantații intensive și superintensive, să primim în fiecare an 50-60 de tone la hectar și dumneavoastră cred că înțelegeți de ce cantități noi am putea pune pe piață de producție moldovenească. Dar pentru asta ne trebuie să muncim. Trebuiesc investiții mari și noi trebuie să-i ajutăm pe țăranii noștri, pe agricultori. Trebuie să-i școlarizăm, trebuie să aducem tehnologiile moderne, să nu inventăm aici bicicleta, așa cum spun țăranii, dar să ne uităm ce fac vecinii noștri, ce fac oamenii care au ajuns la așa realizări și doar să îndeplinim întocmai. Pentru că o să aveți ocazie și o să vedeți plantații deci de măr astăzi care primesc în fiecare an 60-70 de tone de mere la hectar. Nu-i greu, cred că să vă apreciați deci câtă suprafață ne trebuie nouă pentru ca să avem acele 500.000 de tone de mere care le producem astăzi. Și bineînțeles că de unii singuri fermieri, agricultorii nu o să o facă. Eu nu uit cum anul trecut, la o întâlnire cu prim-ministru, cineva din membrii asociației, unul din membrii Consiliului de Administrare a Moldova Fruct, i-a spus prim-ministrului, noi nu cerem, noi nu o să îmblăm cu mâna întinsă pe la guvern. Noi vă cerem și vă spunem cum să faceți. Deci primiți, să zicem așa, o programă de dezvoltare a ramurii. Deci nu o cere cineva, o cer cei de jos, adică cei care se confruntă astăzi cu aceste întrebări. Spuneți-ne, care e perspectiva? Nu ne mutați peste noapte dintr-un vector în altul, ca așa ne-am deprins să vorbim. Noi în asociație suntem pentru vectorul de dezvoltare în Uniunea Europeană. Dar nu de dragul denumirii. S-a spus odată, noi trebuie să facem Europa să o simțim aici, la noi acasă. Deci, când noi avem acces la piața de fructe, unde sunt 500 de milioane de consumatori cu bani,
vorbesc de posibilitatea de cumpărare în Uniunea Europeană. Dar astăzi, cu producții oricare, acolo nu ne așteaptă. Noi nu trebuie să lăsăm și piața tradițională. Pentru că în 2013, din 200.000 de tone de mere care s-au dus la export din Republica Moldova, 190.000 s-au dus în Federația Rusă. Peste noapte noi nu putem reorienta această cantitate în alte piețe. Cu timpul și cu investiții, pentru că astăzi oricare din rețelele de comercializare, cum ar fi Carrefour, Lidl și așa mai departe, ne cer producție ambalată și sortată la linii de sortare, păstrată în frigider. Ei nu cer producția doar în luna octombrie, noiembrie și decembrie. Ei vor să le punem periodic până în luna mai, până în luna iunie. Deci ritmic această producție. Dar asta se poate obține numai din rezultatul investițiilor în infrastructură. Frigidere, casă de ambalare, linii de sortare, ambalaj, etichetare și așa mai departe. Reieșind din cele spuse de dumneavoastră, înțelegem că munciți foarte mult. Mai aveți și timp liber pentru dumneavoastră, pentru familie? Am, comparativ cu ceea ce eram în politică, acum am timp liber, pentru că sunt dispus doar să fac ceea ce doresc, nu ceea ce îmi impune cineva. De ce așa am acceptat funcția de președinte a Asociației Moldova Fruct? Pentru că n-am nicio prioritate, așa vorbind, doar niște obligațiuni. Cu ce vă ocupați în afara serviciului? Nu este secret că am familie, am 2 ficiori, am 5 nepoței, adică și ei sunt foarte doriți ca să petrecem timpul împreună, cât de cât vreau să zic că suntem o familie foarte unită, adică am 2 ficiori, am 2 nurori ca 2 fiici, adică și mă mândresc cu asta și spun în public, deoarece așa și este. Bineînțeles că sărbătorile toate le petrecem împreună, uneori și zilele de odihnă, deci dacă izbutim să ne întâlnim, chiar s-a format o tradiție că dacă nu ne întâlnim în cursul săptămânii cu toată familia, eram 10, acum suntem 11, deci înseamnă că s-a întâmplat ceva, înseamnă că cineva nu e acasă. Cunoașteți că de altfel majoritatea tinerilor pleacă peste hotare. Nu regretați faptul că copiii dumneavoastră n-au plecat peste hotare sau îi vedeți realizați aici acasă? Vai de mine, această întrebare mi-o dau eu de multe ori singur mie și mi-o dau și prietenii. Paradoxal, eu am avut posibilitate să trimit copiii undeva să învețe peste hotare. Ei n-au dorit să plece peste hotare. Ba chiar când ficiorul cel mai mic cândva m-a demenit că poate vrei să te duci undeva la învățătură peste hotare, el mi-a reproșat, dar de ce eu trebuie să mă duc peste hotare? Eu vreau să trăiesc în țara mea. De aceea când mă întreabă cineva, dar ție ce-ți mai trebuie, de ce te bagi în politică? Eu subliniez că eu nu mai vreau să mă ocup politica, mă ocup doar cu politica în ramură, strict în ramură, acolo unde cunosc și unde socot că aș fi de ajutor. Și motivez, zic, eu am copii aici, am nepoții și aș dori, eu știu precis că o să fie bine în țară la noi. Dar aș vrea deci distanța asta până la bine să fie cât mai scurtă. Cred că asta și-o dorește fiecare părinte pentru copiii lui și mi-amintesc că în 92 eram în guvern și în fața guvernului erau și pe vremea aceea manifestații. Și președintele de atunci, domnul Mircea Snegur, eram într-o discuție în mașina de serviciu a dumnealui, și el regreta că, iată, să facă așa manifestații în fața guvernului. Eu am zis că o să fie și timpuri bune și el mi-a zis, o să fie, Vitale, dar noi o să fim bătrâni. Deci atunci nu prea îl credeam. Dar uite că a ajuns timpul că și eu cred că mai mare decât vârsta de atunci a domnului președinte și cu părere de rău nu prea am văzut mai bine. Ce vă bucură totuși în realizările copiilor?
Dar ce mă bucură? Mă bucură că au familii, în primul rând. Deci asta cred că și-o dorește fiecare părinte. N-aș zice că au lux în afaceri. Unul din băieții lucrează în agricultură, deci sunt cu ochii pe el aproape că zilnic, pentru că suntem într-un business și împreună. Deci el uneori îi spune Mike că tata știe mai bine ce am eu pe cont și ce am eu în gospodărie decât mine. Deci asta în glumă spun, dar alt copil are în altă, deci ramură, business, au copii deja și mari, pentru că am nepot de 10 ani, de 9, de 6, de 4 și de 1 an. Deci, sănătoși, să vă trăiască. 10 ani tot ne ocupăm cu... Și am zis că mă bucur că sunt sănătoși, au familie, au strictul necesar pentru o familie. Au unde trăi, au unde munci și doresc să vadă și ei cât mai repede măcar acel nivel de viață care l-am văzut eu în timpul meu. Pentru că vorbim cine am fi, dar în anii buni de dezvoltare a Moldovei s-a văzut că noi putem realiza mai mult. Adică potențialul astăzi în Republica Moldova este mai mare decât îl avem noi realizat. Spun de ce? Pentru că când ne uităm în parte unii businessmani, adică oameni de afaceri care au succes în afacerile lor, înseamnă că noi putem face toată țara așa. Deci am fost cu o echipă de distribuitori de semințe din compania în care lucrez vara trecută în Spania. Și am văzut pământuri nu mai bune decât a noastră, cu mult mai degradate, cu mult mai erodate, cu mult mai sărace, dar lucrate metru la metru. Iată, când o să izbutim și noi, să lucrăm toate pământurile, să le lucrăm bine, nu doar să le lucrăm, dar să facem business pe acest pământ. Eu cred că noi o să avem o agricultură performantă. Noi putem, noi știm cum să face acest lucru, trebuie, dacă nu îi ajutăm, cel puțin să nu îi încurcăm pe agricultori. Cum ați menționat mai sus, aveți un urmaș în domeniul dumneavoastră, deci fiul dumneavoastră, da? L-ați îndrumat dumneavoastră în acest domeniu sau el singur a ales această cale? Mai bine zis, s-a primit așa că trebuia să muncească și eu sunt de părerea că unui urmaș sau la un copil sau trebuie să-i ofere undița să prindă pește, nu să-i dai pește permanent, pentru că eu foarte des, mămixa, eu le repetăm de atâtea ori. Noi nu o să fim în stare să vă ajutăm toată viața. Voi trebuie să vă faceți, să vă croiți calea de sine stătător. Cel puțin, cred că prin pilda noastră de toate zilele, trebuie să le arătăm copiilor că trebuie de muncit. Nu poate fi viață, deci, destulată și să nu muncești. Adică să ai obligatoriu 2 zile în săptămână odihnă, să te duci pe la mare, să te duci pe la munte, la schiuri și așa mai departe și să nu muncești. Așa ceva nu există. Am văzut business sau businessmani, mă întâlnesc cu diferite categorii de colegi din diferite țări. Am fost în Germania într-o vizită de lucru pe când eram ministru, lângă Gamburg, la un agricultor, la un fermier, care avea vârsta de vreo 35-40 de ani și s-a ocupat cu agricultura. Deci vă dați seama că acolo lângă Hamburg nu e teritoriu democratic unde a fost socialism. Deci a primit acest pământ de la părinții lui și lucra cu soția lui, aveau 3 copii și i-am dat o singură întrebare. Când ultima dată ai fost în concediu? I-au ieșit o lacrimă pe ochi și a zis că eu vă înțeleg că sunteți nu pur și simplu un ministru, dar sunteți din agricultură, pentru că înțelegeți
ce înseamnă pentru un fermier să poți să te duci în concediu. Zice, am fost de 2 ori în viața mea în concediu, o dată pe o săptămână și o dată pe 2 săptămâni și doar atunci când am avut niște studenți la practică din Belarus care i-am văzut că pot lăsa pe ei ferma mea pe 2 săptămâni. Deci asta vorbește de ce că dacă ți-ai ales această ramură, dacă ai îndrăgit această producere, trebuie să fii conștient că aici este un lucru sub cerul liber, adică o secție sub cerul liber și care depinde de ce îți mai dă Dumnezeu și dacă te leși la doar ce îți dă Dumnezeu, dar nu folosești tot potențialul, deci agrotehnic, tehnologic, potențial care îl folosesc și colegii din alte state, nu o să primești rezultate bune. E o muncă enormă. Exact. Dumneavoastră aveți prieteni? S-a întâmplat vreodată să vă trădeze cineva? Nu, prietenii nu m-au trădat niciodată. De atâta că dacă aș zice că am o sumedenie de prieteni, n-ar fi corect. I-am spus unui coleg de-al nostru care lucra în calitate de ministru că să știi, îl felicitam cu o zi de naștere, zic să știi că aici vin de obicei majoritatea la fotoliu. Felicit fotoliu. Iată, dacă te duci din postul acesta și mai vin acești oameni, înseamnă că ăștia sunt prieteni. Deci, și când spune cineva că eu am prieteni 100, nu-l cred, de atâta că prieteni adevărat, cred că poți să-i numeri pe o mână. După ce criterii îi alegeți? Eu am prieteni care sunt de o viață prieteni. Adică atunci când am fost în calitate de brigadier, adică în colhoz, în gospodărie agricolă, ei erau prieteni și atunci când am fost ministru. Ei sunt prieteni și după ce m-am dus din postura de ministru. Iată ce eu socot prieteni. S-a întâmplat vreodată ca să folosiți proverbul prietenul la nevoie se cunoaște? De foarte multe ori. Și de multe ori le-am adus ca pildă copiilor mei. Pentru că se întâmpla așa că când tăticul are toate celea, are și ficiorul toate celea, în prejurul lui e o sumedenie de prieteni. Îi învățam întotdeauna deosebiți prietenii de cei care se lengoșesc, așa zicem noi în popor. Bineînțeles că până nu te ciocnești, deci de un caz concret, nu materializează această zicală. Când totuși un bărbat este puternic? Când este bărbat. Frumos răspuns. Probabil soția dumneavoastră este femeia care vă susține mereu în tot ceea ce faceți sau vă critică. Exact. Deci vă spun ca să știți, sunteți domnișoară, da? Și o să totul e înainte. Deci autoritatea tatălui o face mama și autoritatea mamei o face tata. Și atunci când copiii văd că tata cu mama nu au limbă comună, se întâmplă ceea ce se întâmplă la noi în țară astăzi. Eu așa lămuresc chestia, pentru că vorbim că suntem într-o societate democratică. Dar democrația nu percepe doar deci, drepturile care trebuie să le aibă un cetățean. El mai este, cred că, și dator cu ceva acestei societăți. Și iată, atunci când poți să îmbini deci niște drepturi și niște obligațiuni, cred că e normal. Așa este și în una din familii. Adică într-o familie concret, într-o celulă a societății, care eram învățați noi că o idealizam, dar trebuie realizat de facto. Eu am fost acela care mă trezeam des dimineața și veneam de multe ori când copiii dormeau și s-a întâmplat așa că unul din copiii mei la grădiniță, eu fiind președinte de gospodărie, le spunea că tata nu doarme acasă. Deci
Asta parcă în glumă, parcă în tradins, adică trebuie să înțelegem destul de bine când în gospodărie sătească trebuie să muncești atunci când trebuie, atât cât trebuie și așa cum îți cere pământul. Dacă aș fi avut o bază în spate putredă, cred că nu izbuteam să realizez nimic. Sunteți un om împlinit? Ați realizat tot ceea ce v-ați dorit dumneavoastră până acum? Cu sănătatea nu chiar tot, dar rest cred că nu trebuie să fim maximaliști. Adică trebuie să luăm ceea ce ne-a permis timpul, ce ne-a permis mintea. Totuși emanați atâta energie, munciți atât de mult. Care este soluția? Care este rețeta care vă... Mi-a spus un coleg de-al meu că un pic mai în vârstă, dacă nu muncești, îndată îmbătrânești. Interesant spus. Cu ce anume sau cum începe ziua dumneavoastră? Eu la birou unde muncesc, eu glumesc de multe ori și chiar câștig bani ca să investesc în Moldova Fruct, adică în ramura producerii fructelor. Deci, de obicei, vin la 8. Adică asta e deja de ani mulți. Măcar că pot să vin la ce oră aș vrea, pentru că nu este un lucru normat, adică doar trebuie să îndeplinesc funcțiile. Am posibilitatea să văd noutățile, adică să mai accesez presa din Republica Moldova, să mai văd ce se face prin lume și de când sunt și la Moldova Fruct, discutăm cu directorul executiv programa pentru ziua următoare. Adică mă străduiesc să nu iau din timpul rezervat pentru lucru de bază, deoarece, mă rog, am colectiv, trebuie să le ofer lor timp. Și deci mă stărui să fac lucrul acesta până pe la 9. După aia mă ocup de lucru de bază, mai sunt niște întruniri, niște ședințe, niște discuții. Foarte mult îmi place să mă aflu în teritoriu, în gospodăriile din Republica Moldova. Pe mine asta mă încurajează, mă înviorează. Iată, spuneți că cum ne menținem așa. Deci, să știți, plantând o plantație de pomi sau semănând o plantație de porumb sau de floarea soarelui sau de grâu, asta e ca și un copil care îl crește, adică văzând cum se dezvoltă, ce-i trebuie, nu poate spune ce îl doare, trebuie să te pricepi, să îi faci și asta îți dă o putere adăugătoare, o energie pentru viață, pentru că vezi cum se luptă și o plantă pentru a supraviețui, pentru a se înmulți și așa mai departe. Discutând cu dumneavoastră, înțeleg că fiecare om își creează destinul său. Dar dacă ați lua-o dumneavoastră de la început, ați schimba ceva sau ați merge totuși pe aceeași cale? Cred că nimic n-aș schimba, pentru că de nimic nu regret ce am făcut. Doar poate că nu aș face unele greșeli pe care le-am comis, pentru că vorbind deja de când eram în vizorul la societatea mai lărgită, adică fiind aici în Chișinău, de multe ori ne întâlnim la diferite discuții și trebuie să depănăm istoria, adică ce am mai făcut, cum am procedat în cazul acela, în cazul celălalt. Noi avem o scuză doar pentru că am mers pe un drum necunoscut. Și poate că de multe ori, fiind și noi țărani de fire, așa mai conservatiști, mai rezervați la inițiative cu accelerare, așa, deci poate că am făcut unele greșeli. Dar eu spun, numai o scuză poate fi pentru că am mers pe un drum necunoscut. Ne pare rău când astăzi să mai comit greșeli, adică să repet acele greșeli. Pentru că dacă vorbim de ramura în care am muncit,
Noi nu avem astăzi o ramură mai strategică în Republica Moldova. Cine ar zice? Eu cu mare respect față de toate ramurile economiei naționale a Republicii Moldova. Dar unde putem deschide locuri noi de muncă? În agricultura de perspectivă, în agricultura durabilă, în ramuri care cu valoare adăugată înaltă, cu beneficii, unde oamenii pot să-și realizeze deci, potențialul uman. Am un nepot care, deci, a fratelui care lucrează în agricultură și maică sa îl probozea într-o zi că ce-ți trebuie, că iată, e greu și nu mai câștigi nimic. Astăzi el, deci, prelucrează, adică are în subordine vreo 2000 și ceva de hectare de pământ, unde el i-a răspuns foarte clasic. Deci, mamă, dar poate nu ți-ai minte că eu am învățat la Universitatea Agrară de agronom? Sau poate este gaz, naftă în Republica Moldova și eu nu m-am dus la sondă să iau. Eu fac ceea ce fac mulți oameni în țara asta, fac agricultură. Și iată cât de performant o să o fac. O să am câștig sau nu o să am câștig. Iată, poate că e răspunsul așa, mai popular. Dumneavoastră aveți un idol? Am. Nu o să-l spun, dar am la cine mă orientez. Deci, să zic că chiar e idol, n-aș putea, pentru că dintotdeauna încerc să-l compar cum aș proceda eu în cazul ăsta, de ce a procedat așa, de ce nu altfel. Deci, de aceea, să zicem că am un idol care, iată, l-am foarte mult îl stimez și mi-amintesc foarte mult de fostul prim secretar pe vremea aceea când lucram în Ungheni, Dubalari Pavel, care au venit în raion cu totul altă abordare a funcției care o ocupa. Noi fiind învățați că primul secretar numai decât te muștruluiește, că iată de ce ai scăzut producerea de lapte, de ce... Dar el avea o altă abordare a problemei. El îmi suna și spunea așa: Vitale, tu dacă mai micșorezi producerea de lapte în gospodărie, eu nu o să vorbesc cu tine. Adică mai bine îmi ardea o palmă, mai bine îmi dădea o mustrare, decât pentru că nu e chiar atât de ușor să menții producerea în sectorul zootehnic. Cine știe, deci cine a trecut prin această ramură, știe ce înseamnă asta. Mai ales că în gospodărie era producere mare pe vremea aceea, peste 600 de vite mari cornute. Deci, și dacă micșoram noi producerea în gospodărie, se micșora și în raion. Eu întotdeauna vorbesc de bici și de o biscuiță, adică și spun că ar trebui întotdeauna să avem în vedere că trebuie să-l pedepsești pe om, dar trebuie și să-l atragi cu ceva, să încerci poate totuși el să îndreaptă. Adică mi-a spus o maximă un judecător: nu e rău cel care a greșit, e rău cel care nu se îndreaptă, care nu se pocăiește că a greșit. Cât de des reveniți la Baștină? Cu orice ocazie, când am posibilitate, revin la Baștină, pentru că am rude în această localitate, am colegi cu care nu mi-e rușine să mă întâlnesc oricând, la nunți, cu metrii. Cu părere de rău, în ultimul timp, de când suntem familii mai mari și avem chestiile noastre familiare, deci în fiecare an ne întâlnim la cimitir, la pomenirea morților, exact în fiecare an, că am părinți deci, petrecuți în viață și e de datoria noastră să ne ducem, să le arătăm copiilor, să le arătăm nepoților cum se pomenesc cei trecuți din viață. Dar nu ratez ocazia când am posibilitate să fiu. Iată, am zis că săptămâna trecută m-am întâlnit cu o echipă de veterani, ne-am amintit de timpurile bune. Am un filmuleț, deci, organizat în anul 90, care, dacă îl vedeți, nu o să credeți că putea fi așa,
într-o localitate atâția copii frumoși, pentru că se redă o zi din viața unei localități, începând cu deschiderea sezonului sportiv, cu munca în câmp, cu ceremonii de nuntă și așa mai departe. Deci toată viața unei comuni luată într-o zi. Păcat că se duce tineretul din sat, mai ales din localitățile sătești. Păcat că se mai uită din tradițiile care erau frumoase, pentru că nu tot era rău pe vremuri. Noi uneori cu apa din Albi aruncăm și copilul. Totuși, după părerea dumneavoastră, credeți că era necesar un asemenea canal într-o țară agricolă? Era strict necesar, era stringent apariția unui așa canal. Deci, colegii dumneavoastră o să vă spună de câte ori am discutat noi această întrebare, începând de când eram ministru și până în ziua de astăzi. Noi când ne întâlnim între noi agricultorii și facem un schimb de păreri, ne spunem, bine, de ce nu arătați pe canalele de televiziune să vadă lumea ce se întâmplă în țara noastră, în ramura agriculturii? Da, ne spun colegii, da, ne dau jumătate de oră pentru o săptămână și atunci încă ne mai ciopărțesc din emisiuni ca să arătăm cei ce ar vrea să vadă, eu știu, stăpânii canalului respectiv. O spun cu plin înțeles cuvântul stăpânii. Deci, așa un canal, când noi vedem vecinii noștri, chiar din România, 24 de ore arată, deci, viața de toate zilele a agricultorilor. Noi, în Republica Moldova, având, deci, așa oameni frumoși, oameni harnici, oameni cu care au realizat ceva, chiar nu putem să îi arătăm, să-i știe toată lumea. Chiar noi nu putem să organizăm o școlarizare a tinerilor care ar putea să nu plece peste hotare, măcar să știe de ce beneficii au aici în țara aceasta și ce le-ar putea oferi statul pentru ca ei să-și înceapă o afacere în agricultură. Măcar să știe că niște colegi de-ai lor, din satul vecin sau din raionul vecin, deja au unele realizări. Deci, o să vedeți ce susținere o să aveți. Noi știm destul de bine, cel puțin eu cunosc că asta nu se face cu pomana Domnului. Sunt niște cheltuieli enorme pentru a realiza acest proiect. Dar o să aveți susținerea agricultorilor. Nu zic că poate financiară tare mare, dar acolo unde o să trebuiască și ca să vă deplasați în teritoriu, ca să puteți arăta realitatea cu părere de rău într-un an, la sărbătoarea agricultorilor, toată ziua se derula o imagine cum un țăran cu un cal încerca să prelucreze niște pământ. Oare asta noi merităm? Oare asta noi trebuie să arătăm oamenilor? Poate că se întâmplă și așa ceva încă, dar haideți să arătăm ceea ce este, la ce trebuie să se orienteze, la ce trebuie să tindă agricultorii noștri, dar nu deci niște batjocuri de asta. Nu vreau să numesc unele canale care își aduc aminte doar atunci, repede, când nu au ce da în emisie și sună, nu vreți să veniți să spuneți ceva. Deci nu vrem să spunem ceva, vrem să spunem ce ne doare, dar vrem să arătăm și ce am realizat. Domnule Gorinceu, mi-a făcut plăcere să vă cunosc și vrem să vă mulțumim în numele echipei pentru că ați acceptat invitația noastră și am avut o discuție de suflet. Țin să vă urez multă sănătate și mult succes pe viitor și sper să ne mai întâlnim cu diferite ocazii. Și eu vă mulțumesc și am o deosebită plăcere din numele meu și din numele asociației noastre să vă doresc un viitor bun în Republica Moldova. Dintotdeauna agricultorii visau să aibă un program al lor. O să vedeți ce susținere o să aveți dumneavoastră la cei, mai ales la cei din localitățile sătești. Pentru că astăzi, deci noi, în afară de nevoile care le avem, blocări de străzi, eu știu,
ucideri, conflicte și așa mai departe. Mai avem și viața cotidiană, care trebuie să o arătăm. Noi avem, am spus de la început, avem ce arăta în localitățile noastre. Dacă o să izbutiți să nimeriți pe sufletul, pe inima agricultorilor, să vedeți că o să vă răsplătească din plin. Vă mulțumim din suflet!